Arta. Mesajele pitite în miezul notelor ce înfloresc pe o partitură, în curcubeul cuvintelor fumegând a viață, ne dezvăluie ascunzișurile reversibile ale naturii în artă. Ele sunt asemeni oaselor presărate pe parcursul timpului, din care reușim să întregim scheletul spiritului uman. Sondând în artă, suntem stropiți cu fericire și blestem, căci ne înșurubăm în eternitate, sorbind infinitul, deși trupul ne poate fi măcelărit de ura sufletelor strâmte. Arta nu e o ficțiune a minții înfierbântată de absolut. E chiar perfecțiunea ființei, ce se zbate să erupă din colivia materiei. Ea e trăirea idealului în sunet, cuvânt și culoare, aripile acestora fiind roți ale mișcării, înălțată la zbor, un zbor al frumosului despuiat de timp și mângâind durerea spațiului rănit prin claustrarea lui în viață. Nehotărâre. M-aș sinucide, dar mi-e teamă că n-o să-mi placă. Aș continua să trăiesc, dar prea m-am săturat de viața asta. Aș tocmi un asasin să mă omoare. Dar n-am găsit niciunul dornic să o facă. Toți se tem că or să înfunde pușcăria. Pentru o nehotărâtă ca mine, mi-aș lega viața de un papă lapte. Dar m-aș plictisi repede de el. Și tare mi-e teamă că am să-l înșel imediat după nuntă. Atunci, ce să fac? Timp fără timp. Simt secundele cum alunecă pe lângă mine, fără măcar să mă atingă răsleț. Le văd cum se pierd. Întind mâna să apuc câteva, însă brațul îmi cade inert. Timpul se scurge. E prea fluid pentru a-mi umple clepsidra. Sunt un ceas fără limbi, o clepsidră fără nisip, o fată fără vârstă, prea tânără pentru moarte,
prea bătrân pentru viață, timp fără timp. Metamorfoză. Urmăream jocul buclucaș al scânteilor și deodată limbi de foc au ieșit din cămin, s-au împrăștiat cu iuțeală prin cameră și au început să danseze cu lemnul într-o îmbrățișare care ardea. Rațiunea îmi spune să fug, să încerc să scap din strânsoarea fierbinte, dar spectacolul mă fascina. Întinsese sute de sfori în jurul meu, imobilizându-mă. Se zbăteau în mine două forțe opuse, dar egale, spaima, fiorii de gheață ai fricii și incitarea în fața ineditului. Nu puteam să plec înainte de lăsarea cortinei, dar nici să mai privesc scena luminată feeric și atunci ploapele-mi căzură uimite peste verdele de cristal al ochilor. Ultima scânteie își luă zborul spre neant sau poate spre cer. Căzu apoi și în acel loc răsări, petalele lacom desfăcându-și, o floare a necuprinsului, ce în ea înscris purta dragostea nemărginirii, patosul libertății, dar și al rugului în semn, sub biciuiala răcoroasă a vântului și aburul multicolor din mângâierea arzătoare a soarelui. Amintirea incendiului stăruia gravată ca o rană, dansând flăcări în carnea petalelor cu chipuri de foc. Și iată cum fatalitatea, durerea și nebunia morții s-au metamorfozat în patima, ardoarea și a vieții frenezie.